Bună, eu sunt Arion Ioana. Astăzi o vom desena pe Prințesa Luna. Mai întâi îi facem urechea cum ne-am obișnuit, apoi tot capul, dar n-am făcut bine. Așa că am să șterg. Iar breton? Da. Îi vom face și cordul. Așa. Apoi și coroana. Apoi și fața. Toată fața. Sper că vă place cum am zis până acum. Are coroana neagră. Apoi voi face și corpul. Așa. Vă place cum am zis până acum? Și mai avem. O facem așa. Apoi așa și ea să nu uităm că ea are în interior așa. Bine, nu chiar așa, dar e prima dată când o fac pe Prințesa Luna, în afară de desenul acela. Prima filmare, care mi-am arătat toate desenele pe care le-am făcut în viața mea. Bine, am început din ianuarie să le fac și o lună februarie am la pauză. Pentru că nu prea mai aveam ponei, adică mai aveam, dar că nu prea-i cunoșteam bine. Și a trebuit să mă interesez pe net. Bine, nu am făcut deloc bine, așa că am să șterg. Dați o secundă. Mai am puțin să șterg, dar puțin. Așa, trebuie să facem mai mare. Așa. Câteva steluțe prin. Scuzați-mă, în episodul anterior am spus că voi colora pe Prințesa Celestia, dar nu pot pentru că nu mai am foarte mult timp și mi se descarcă bateria la telefon, pentru că l-am mai încărcat de ieri, de ieri. Nu știu sigur. Așa, dar nu contează de când mi-am mai încărcat eu telefon. Acum să-i facem tot drăguț. Pum. Așa. Să-l facem cu negru. Să-i facem aripa. Aripa eu vom face așa. Cum are aproape cum are Prințesa Celestia. Nu știu ce am cu Prințesa Celestia. Bine, spuneți. Dar nu-mi place aici cum ești. Pentru că mai trebuie să șterg. Și voi face așa. Deci v-am spus, e prima dată când am făcut-o pe Prințesa Luna. Mi-a ieșit? Nu.
ne facem pantofii albaștri, dar nu cred că o voi colora. Și nu prea se vede în creion. Sau se vede? Nu știu. Să scriem aici. Creionul. Litere de tipar sau de mână. Scriu de mână. Mi-e greu, foarte greu să scriu pentru că am și telefonul în mână. Am scriu aici de desubt luna. Cred că așa. Se vede. Am să-și fac o inimioară. După prințesa luna. Am să colorez cu negru, cu creion. Și cam aceasta a fost. Dar, da, am uitat ceva. Cum puteam să uit. Te fac aici. Această, nu știu cum să-i spun. Să spunem hăinuță. Nu contează. Am și gariori, dar nu o să le folosesc usta de la telefon aici și mai am oculari de aici și uitați aici jurnal, My Little Pony, Arion, Ioana Cristiana, Mâlpă. My Little Pony. Și acum am să mai fac o prinsesă. Sau nu o să. Am să mă fac pe mine în ponei. Deci mai întâi începem cu urechea, ca să știți. Am să mă fac unicorn, pentru că mi-mi plac doar... nu, doar. Îmi plac și unicornii, dar și... cum se spune... chiar acum mi scap. Licorn. Licorn? Unicorn? Da, licorn, cred. Dar nu contează. Am să fac ochiul mare, ochiul mare. Am greșit. Sunt cam bulbuit. Recunosc. Bine, am codiță împletită, se vede. Așa. Deci se vede că am codiță împletită. Am lungă. Cam până la fund. Oare să-mi fac coada tot împletită? Cred că da. Am să fac coada tot. Dar nu am făcut botulețul bine? Nu mi-am făcut botulețul bine. Așa mai bine. Sunt ca un fel de prințesa Luna. Îmi place să pictez, să colorez și sper că mă pricep. Așa. Să mă lăsă așa. Acum am să o deprotez ușor. Așa. Eu, da, sunt cea mai înaltă din clasă. Bine, nu cea mai înaltă. Cea mai înaltă este o altă fată, pentru că are 1,70 m ceva. Eu am 1,60 m sau, nu știu, 52. Da, cred că 1,52 m. Sunt clasa a 3-a. Dar ne contează ce clasă sunt. Și îmi văd bine. Chiar foarte bine. Dar asta nu contează deloc. Chiar deloc aici.
un desen, așa, și apoi vom face codița pletită, de când am început să pun de cum se numesc videoclipuri pe YouTube. Nu prea mai stau decât pe... Nu prea mai stau afară. Stau mai mult pe calculator și pe telefon. Dar mi s-a stricat telefonul, stau pe calculator. Să-l fac așa, codiță. Bine, am făcut-o prea mare. Prea mare. Mi-mi plac lucrurile în miniatură. Scuzați-mă. Pardon. E puțin cam rău. Dar nu contează. Atât am spus atât de nu contează. E al 5-lea, nu, al 4-lea videoclip de azi. Al 5-lea pânei. Bine, făcut în fața voastră. Și cred că o să mai putez. Sper. Și mi s-a stricat telefonul, adică nu mai pot să intru pe internet, decât pot să filmez, pot să mă joc jocurile pe care le-am descărcat deja, dar nu știu ce are. Mie-mi place să desenez, așa că o să fac o pensulă și o din aceea cu multe culori, nu știu cum se zice, o tămpiță din aceea. Nu contează. Urăsc când zic, nu contează. Parcă. Bine, am să fac și un mic breton. Așa. E și frumos, din câte văd. Am ieșit frumos. Așa. Și să... Haideți să colorăm și să o colorăm. Pe prințesa Celestia. Luna. Așa. Sau, știți ceva, numai colorez asta. Mai colorez sau nu mai colorez. Eu mă numesc Ioana Cristiana și sper că o să vă abonați cât mai mult la mine. Pa, pa!